O stăteam și ne uitam aici, că nu știam. Bună ziua! Noi suntem de la surpriză la domiciliu Mangalia și îmi pare rău că v-am ținut în casă. Am întârziat puțin. Filmați, faci puțin. Da. Nu este în direct, să știți. E în direct? Nu. Nu este în direct. Mesajul o să vi-l citesc eu. La mulți ani. Hai ca să se audă mesajul mai bine. Stați liniștită, că nu asta ne interesează. Aici. Să vedem de la cine o fi. Vă așteptați de la cine este? Acum da, Știți cine v-a ținut în casă, da? La mulți ani. Fie ca această zi să fie doar începutul unui an plin de amintiri frumoase, momente speciale și vise nespulberate. Nașa, vrem să-ți dăruiască Nașa, viața să-ți dăruiască numai bucurii și cer senin, iar împlinirile să-ți lumineze sufletul. Dragă Nașa, tu ești pentru noi un dar special de la Dumnezeu. Un dar cum nu mulți l-au primit și pe care îl prețuim din toată inima. Ne bucurăm atât de mult că mi-a fost dată o nașă așa ca tine, să-mi creștineze comoara familiei mele. Ați încredințat Domnului în acea zi specială pe finuțul vostru. V-ați asumat misiunea de a veghea asupra lui de-a lungul călătoriei spirituale prin această viață. Vă mulțumesc pentru felul în care vă îndepliniți această nobilă misiune și vă dorim să fie răsplătită cu pace, bucurie și mari binecuvântări divine. La mulți ani! Să fiți sănătoasă! Vă așteptați de la cine este, da? Vreți să-i transmiteți ceva? De la el. Ce să le mulțumesc de suflet și mă așteptam. Păi asta e surpriză. Mă așteptam la ceva, că mi-au tot zis la ora 5, la ora 5, dar nu...